Ce era mai important era deasupra și Iacov habar n-avea de asta. Trăia pentru viața de acum. Și Dumnezeu îi spune: Iacov, te-am pus cu capul pe bolovanul acesta ca să poți privi acolo sus, cerul. Există cer, Iacov, nu numai pământul acesta. Ne drag pământul. Îl iubim pământul. Cântăm cerul. Cerul e un loc minunat. Și îl iubim pământul acesta parcă din ce în ce mai mult. Ne tare drag. Ne facem case. Naștem copii pe el. Ne căsătorim. Iubiri. Avem probleme pe pământul acesta. Suferim, dar ne drag. Până la lacrimi, spunea un poet, mi-e dragă viața. Mi-e drag pământul. Pentru cei ce citeați pe vremuri, fie obligați, fie din dragoste, aduceți-vă aminte de Ion al Glanetașul din Rebreanu, când cu câtă dragoste trăgea el câte o brazdă de pământ, din fostul lui pământ, acum a luat de alții. Cu câtă bucurie mai prindea el o brazdă. Îi trebuie pământ! Tolstoi, într-o novelă, cât pământ îi trebuie, un om spune că un boier s-a dus la un țăran și a zis: copile, vrei pământ? Vrei? O să nu vrei pământ. Bun, o zis, îți dau cât postul cuprinde alergând. Uite, de aici de la mine pornești în stânga și o iei până un cerc mare și fugi. Cu cât e mai mare cercul ăla, cu atât vei avea pământ mai mult seara, vie cei lângă mine în partea dreaptă și totul e al tău. Și s-a apucat ăsta la fugă. Dați seama ce viteză. O venit seara, o jos seara. Și-a căzut de oboseală mort acolo jos la picioarele boierului, frapat inima în el, că a fost cercul mare. Și zice boierul: uite, vezi, atâta pământ îi trebuie unui om. Atâta numai, cât are aceea acum. Pământul e neputință, e sărăcia, e boala, e lipsa, e durerea. Asta e pământul. Mi-e drag, mi-e drag. Cum te cheamă? I-a fost drag, i-a fost drag. Dumnezeu ne spune: privește spre cer, de acolo vă vin vouă toate, nu există terestri. În primul rând, de acolo ne vine numele Dumnezeu. Slăvit să fie numele. De acolo vin îngerii Lui. De acolo din cer ne vine mântuirea prin Iisus Hristos, slăvit să fie El. De acolo vine și diavolul. Ce a spus Iisus? Am văzut pe Satana coborând ca un fulger din cer. De acolo ne va veni și judecata, nu de pe pământ. Interesant a fost că judecata aceasta a venit tot de sus și peste poporul Americii acolo. Tot de sus. Din cer. Din cer vine judecata. Și va fi judecata aceasta ca la Hiroshima, 6 august 1945, ora 9:45 dimineața. Habar n-au avut japonezul dimineața aceea că din cer le putea veni judecata. Ori Hiroshima nu e decât repetiția mică pentru explozia care va veni în curând peste pământul acesta. A învățat Iacov atunci că există cer. Al doilea lucru pe care l-am învățat în acea noapte este că Dumnezeu ajunge pentru toți. Până atunci s-a rugat Dumnezeului bunicului său, Dumnezeului lui Avram și Dumnezeului tatălui său, Isaac. Și Dumnezeu îi spune: eu sunt Dumnezeul tău, Iacov, Dumnezeul tău. A aflat în noaptea aceea că Dumnezeu nu are nepoți, numai fii. A aflat în noaptea aceea că Dumnezeu este Dumnezeul tău, nu a părintelui tău. Încercăm să ne dezlipim cât mai repede de părinți, de mici. Vine feciorul meu, are 9 ani. Zice: tată, zice, eu când în camera mea? Păi zic, când mi-ai face o bagajul și o dormi în curte. Încercăm să avem baia noastră, camera noastră, hainele noastre, viața noastră, să ne dezlipim cât mai repede de ceilalți, că ne incomodează. Numai pe Dumnezeu vreți să-L avem în comun, al tuturor. Observați, Dumnezeu părinților noștri, Dumnezeu poporului român, Dumnezeu Europei, ăsta e la grămadă. Dumnezeu nu se găsește în lada de zestre, nimănui. Dumnezeu nu e bun comun, e bun personal. E Dumnezeul tău, e Dumnezeul meu, Dumnezeul tatălui tău, e Dumnezeul tatălui tău și a mamei tale. Lasă pe ei, tu trebuie să ai Dumnezeul tău. Amin. El nu știut asta. Atunci, în noaptea aceea, a învățat că Dumnezeu este Dumnezeul nostru. Erau cei 3 tineri care stăteau în picioare și era și plictisit Nebucanețar de tot zbierat. Și spune Biblia că s-a dus la el și a spus: împărate, cântă ăștia de să rup toți. A spus: să sărim toți pe burtă, stați la Dumnezeu 127 de metri de aur. Sunt 3 care nu vor nici cum. Eu chemui frumos, niciodată diavolul nu răgnește la tine să spuneți tot un lucru, ci copilașilor zice: poate voi n-ați auzit bine.
Nu mai vreți să mai săriți odată, uite că pun pe taraf să cânte taraful, cânt, hai mă cântați, hai. Ce spus? Frumos a spus ăștia. Auzi, împărate, să nu mai pune să cânte, că ăștia cântă până răgușesc. Noi tot în picioare stăm, împărate. Știi de ce, împărate? Pentru că noi avem Dumnezeul nostru. Dacă aveau Dumnezeul părinților, se puneau pe burtă. Aveau Dumnezeul lor. E mare lucru să ai Dumnezeul tău. Al tău. Nu al soțului și a soției, nu al copiilor, nu al părinților, Dumnezeul tău. Domnul să fie acela care să fie Dumnezeul tău. A venit omul acela eliberat de 6.000 de demoni. Și a venit înaintea lui Iisus Hristos, după ce și-a luat repede o pereche de pantaloni pe el și o haină și a spus: Iisuse, tu te urci în barcă acum, dă-mi voie să vin cu tine, să fiu ucenicul tău, unul dintre acești ucenici care vin cu tine. Nu! Zice Iisus. Scurt. Și ne-a spus nouă că pe cine vine la el, nu-l va respinge. Nici n-a stat de vorbă cu el. L-a trimis la plimbare. Știți de ce? Pentru că omul acesta nu putea să fie ucenicul Domnului atunci, deși era Duhul lui Dumnezeu în el, deși era eliberat, deși era gata pentru orice lucrare. Problema lui era acasă. Du-te acasă la ei tăi, zice Iisus prima dată, spune ce ți-a făcut Domnul și apoi prinzi o altă barcă, iei un bilet dus întors eventual dacă vrei să nu stai mult cu mine și apoi vii și vei fi ucenicul meu. La noi românul se exteriorizează, el? Nu-i problemă. Vine el acasă. Vine el. Deci mama în cămară, soția, copiii sub pat, că vine el. Las că arată cine e șef aici în casa asta. Spune-o cine conduce aici lucrurile. Și strada toată știe că vine el acasă. Spuneau 3 prieteni de mei, așa am crescut, frate Bustane. De 2 ori pe zi mama trebuia să meargă să ascundă securea și toate cuțitele din casă. Asta a fost viața noastră. Pentru că tot ei au cântat o cântare care spune: și casa mea și casa mea, aprins lumina! Că pacea e... Avem și lumină, vă dați seama! De Hristos. Se bronzează la bec. Pleacă copiii de acasă și se rușine. Și cea mai mare durere a noastră este că simțim o singurătate tulburătoare. Când te gândești, ce aș mai fi putut face în vie mele și nu i-am făcut? Când te gândești că părinte că ai investit lacrimi și zile întregi, că ți-ai fi dat și viața pentru fiecare copil. Când îți aduce aminte cât de frumos erau atunci când veneai la biserică cu toți. Și cum te simți singur și singur. Când de ani de zile strigi la Domnul după soțul tău și este un punct alb, dacă vedeți bine. L-a întâlnit Hristos pe cele 38 de ani căzut care sare din aici colo. Lângă apa aceea. Când l-a întrebat: omule, de ce suferi? Ei, nu tragi frate mână. Ce-a zis el? Am poliartrită, reumatoidă, am osteoporoză de 38 de ani. N-am pe nimeni, Doamne. Asta-i bolă, să n-ai pe nimeni. Să n-ai cui spune durerea ta, să n-ai cui spune bucuria ta, să n-ai cui împărtăși dragostea pentru Hristos. Să vii la biserică lovită. Să vii la biserică ca părinte și să știi, tot așteptăm pe ușa aceasta să-ți intre copilul sau fata în care ai investit zile de post, rugăciune. Aici este un insectar. Vă dați seama? Tot felul de insectari. Și mereu încercăm cu toate. Soția încearcă cu soțul. Mă duc în casă cu soții, surori de la noastre în biserică. Au ele stilul lor. Uite, frate, cum stava bărbatul meu în casă. Uite că mă nu vrea să se pocăiască. Nici n-are cum, mă. Până n-are cum, pentru că are o soție deosebită. De 10 ori îi spun pe zi. Nu vrei. Spune tu cum a zice. Eu nu știu cum să mă ascund, să zic, Domnul, bună ziua, eu... Biblia spune să-i câștigăm fără cuvânt.